Liceului folosim la cutie de viteze manuală la Passat B7, la motorizarea 2.0 TDI. Pentru cutia manuală, aveți în dreapta aici codul original uleiului, cantitatea necesară 2,3 litri. La cutia automată DSG, atenție, după revizie, 6,9, 7,2 litri, iarăși în imaginea din dreapta aveți codul original al uleiului. La cutia de transfer 0,9 litri, codul original în poza din dreapta. La cuplajul Haldex, cel de generație veche, cu care avem mașina echipată inițial, 0,95 litri, codul original al uleiului și poza. Iar cuplajul ăsta de generație nouă, generația 4-a, iarăși în poza din dreapta aveți codul original al uleiului sau al lichidului, iar cantitatea necesară 0,7 litri.